În videoclipul de astăzi o să facem 1 vs 1 cu Carlos la carturi. Totul mergea perfect până când... Bun, și ca totul să fie mult mai interesant, ca să avem și noi o miză reală, Așa. vom pune o provocare la final. Cine pierde o să facă provocarea. Eu zic că îl bat detașat, adică îi dau un lap în plus. Îți dau 10 N-ai nicio secunde. șansă. Zici că n-am nicio șansă? No. Bine, frate. Ne vedem de acolo. Bun, fraților, și am ajuns la locație. Locația este chiar acolo, se vede sus GM carturi. Probabil vă întrebați de ce am eu o borsetă în momentul ăsta. De ce, Gabi? De ce ai o borsetă? Pentru că, de fapt, e mai important ce am în acea borsetă. Ce ai în acea borsetă, Gabi? Așa ceva. Ma. Știi, frate. O să vedeți voi mai încolo, pentru ce am și borseta și acea bagăstoci. Da, nu vă zic mai multe acum. Ca să înțelegeți, eu sunt membru aici. Eu Carte, mă nu? recunosc, băieții. Eu când intru aici, deja încep băieții să apă. M-am dat lovitura cu toate. Bjorn. Oare așa citești? Bjorn? Bjorn? Nu știu. Miroase. Mă, dar miroase aici. La pește. Băieți miroasă. La pește. Nu mi se pare ca pește, mi se pare că miroase a băiet. O să pun Florea să filmeze, sper să filmeze niște cadre cu carturile cu astea. Dacă nu mi ies nou schema, e cam nașpa, știi? Da. Ce zici, Gabi? Facem și noi competiții la băieții ăștia, toți cu căști, cum ar veni de acasă, cu echipament. Ce cu tine? Nu știi mimurile alea când ăla se joacă cu PC-ul ăla de carton și îi bate pe toți și ăla cu Dream Setup de 10.000 de euro joacă ca ruptul? După cum vedeți, ceasul este 8 și 25 de minute. Noi avem programarea la 8 și 30 de minute, dar coada asta nu știu ce zice, adică nu cred că în 5 minute ia pe toți băieții ăștia și nici și urcăm în carturi. Vă spun care e planul până la urmă. Deci, cu acea bandă scoci, eu voi lua telefonul care se filmează în momentul ăsta și o să-l pun cumva aici, undeva aici, așa, ca să se filmeze pe un fel de POV, ceva de genul. Sper că nu o să fac așa. Așa. Mamă, nu mai termina să scârțit camerul ăla de prost. Reservation? Yes, reservation for Gabriel at 8:30. Something else is bothering me. Last week nobody helped Obama in the voting. Like, What time? It's wheat or trans. Okay. Just one time? Yeah, one time for 2 persons. Yes. They pay by card? Yeah. Ok. Thank you. Mamă, ce gălăgie aici! Wow. Aici nu cred că s-aude nimic, ești prost la cap. Zici că o să vadă ceva? Da. Ți-o dau online, offline? N-ai șans. Da, e, revinoți, băieța. N-ai nici o șansă. Ia, Revinoți. fii atent, dă telefon. Dăm attach. Dă telefon, ia. Fraților, sper că se vede ceva. E un cerc. E un cerc, dacă nu funcționează, asta este, măcar am încercat. Carlos din fața noastră, va trebui să-l depășim prin orice mijloc posibil. Nu contează cum, dar va trebui să îl depășim.
Asta e goalul. Cam așa arată. Hai să ducem astea. Mamă, ce-am crezut. Ce ai? Vezi cum are linia pe spate? Da, ce că nu mai pot să țin telefonul în mână. Bă, nici mă doare mâna stângă, rău de tot. Da, dar acum e testul adevărului de ce nu. Deci locul 13. Da, te-am bătut, îți fix deasupra ta. Wow. Bă, cum ai, dar uite cu cât, uite cu cât. N-am văzut. Cum arată? Cu 3000 de secundă. Gen, eu aveam 438 și tu aveai 435 sau ceva. Uite, tu ești 428 și eu am 432 sau ceva. Da. Da, deci 428 aveai cu 7000 de secundă. Deci cum ar veni, trebuie să faci o provocare, așa, pe care ți-o dau eu. Nu? Da, din păcate chiar asta trebuie să fac. Și ziceai că nu, niciodată, cum să mă bați Da, tu? nu plan oricum, pentru că e prima oară când mă bați. Bă, dar cum să pierzi așa, deplorabil, și pe mine m-a învârtit și grăsuțul ăla. Și acolo nu contează, acolo ți-a best lap-ul. Păi da, dar ăla mi s-a părut că a fost best lap-ul meu. Păi n-are cum. De ce? Dacă te învârti, cum să mai fii best lap? Păi da, dar am condus și mai prost, mă dureau mâini la un moment dat, frate. Spune, da, trebuie niște apă neapărat. Trebuie niște apă neapărat. Da. Dar fraților, și pe cum v-am promis, pierzătorul, adică eu în situația asta, o să fac o provocare aleasă de celălalt. Adică eu, în cazul acesta și în toate Din cazurile, păcate. evident. Hai, cu toate cazurile, dacă e. Hai că Și ai am pierdut zis. live on camera, cum ar veni. Am pierdut, asta Cot on este. 4K. Asta este. După cum vedeți, este a doua zi, pentru că ieri după ce am ajuns arătat a doua acasă, nu m-am simțit foarte bine și am zis că o să las provocarea pe ziua următoare, pentru că decât să filmez o provocare, să fiu... N-avea rost, știți? Păi Și dați seama acum ce tare l-a omorât faptul că l-am bătut? Am așa ceva, mi-a dat-o la sentiment, la alea. Bun, dar zi, ce provocare îmi dai? Ținând cont că e vremea asta, frig, Așa. eu aș zice că cel mai potrivit e să alergi un pic și tu fără bluza asta, să faci câțiva kilometri de alergare, mă înțelegi? Ce, să alerg cât? 1 kilometru? Un kilometru, Mai da. mult nu de alta. Un kilometru, da. Bun, deci fără bluză. Fără exact. bluză, dezbrăcat cum ar veni. Bun, ține bluza și își pornesc asta. Mamă, da. Și ai și bluza cealaltă țin sau nu? Adică? Adică, Păi tu vrei să alergi dezbrăcat complet? da, nu? Păi cum Țin mă? sau nu? Păi asta e vreme de alergare, sportivi, oamenii Da, în dar formă. nu dezbrăcat. Dar bine, dacă zici tu, provocare o provocare, challenge-ul un challenge, trebuie să respectăm, n-avem ce face. Stop the cap. Deci, Corect. prin urmare, gen biceps, ține, îți pornesc. Asta, da. Outdoor run. Deci s-a pune băieți, după cum vedeți, și ne vedem de pe partea cealaltă. Ăla-i Gabi, mă? Competiția. Mamă, nu e Gabi, mă. Competiția este competiția. Fraților, cred că s-a pierdut sau ceva de genul, pentru că să tot fie 5-10 minute de când a plecat și nu... Ah, ia uitați-l! Mamă, Uite ce am. Nu zice. 1 kilometru a fost efectuat. 6 minute. Risky top. Și dacă s-a ajuns până aici, nu uitați să dați un like, să dați un coment, dați un subscribe,
Ca să fiți anunțați când voi posta următorul vlog. Eu am fost Gabi și m-am dus